Cum se fabrică cablurile electrice? Fabricarea cablurilor electrice începe cu extragerea cuprului sau aluminiului, principalele materiale conductoare. Aceste metale sunt apoi rafinate pentru a atinge puritatea necesară, esențială pentru o conductivitate electrică optimă. Metalul rafinat este transformat în fire subțiri printr-un proces numit tragere. Acesta constă în trecerea metalului printr-o serie de matrițe din ce în ce mai mici, rezultând fire cu diametrul dorit. Firele sunt izolate cu materiale plastice precum PVC sau polietilenă. Izolarea previne scurt-circuitele și protejează utilizatorii de șocuri electrice. Materialul izolator este aplicat printr-un proces de extrudare. Firele izolate sunt răsucite sau împletite împreună pentru a forma cablul. Un înveliș exterior protector este adăugat pentru a oferi rezistență mecanică și protecție împotriva factorilor de mediu. Cablul finit este apoi testat pentru a asigura conformitatea cu standardele de siguranță și performanță.